Bună ziua, dragii mei, și bine v-am găsit! Mă bucur foarte mult să vă am astăzi alături. Cu această înregistrare inițiez seria de discuții, în principal în limba română, dedicate explorării temelor de sănătate și dezvoltare personală, intitulată despre trup, minte și suflet. Sunt Diana Tădăruț, coach holistic și terapeut prin hipnoză și scopul meu aici este să aduc mai multă claritate și conștientizare în ceea ce privește sănătatea holistică și dezvoltarea personală, care cumva merg mână în mână. Astăzi am plăcerea să o am ca partener de discuție pe Cristina Mihalache, nutriționist și dietetician la Naturhaus Berceni din București, un centru de excelență în nutriție, dietetică și siguranță alimentară. Pe Cristina am cunoscut-o întâmplător într-un cadru extraprofesional, însă la întâlnirile noastre ulterioare am fost extrem de plăcut impresionate să descoperim că avem multe puncte comune și pasiuni similare. Activitatea Cristinei focusându-se mai mult pe sănătatea fizică, iar a mea în principal pe suport psihoemoțional și dezvoltare personală. Bună, Cristina! Bună, Diana! Îți mulțumesc frumos pentru invitație și mă bucur că sunt azi alături de tine. Și eu îți mulțumesc din suflet că ai acceptat invitația de a participa la discuția de astăzi, care este o discuție pe o temă extrem de importantă, cum este nutriția, impactul fizic și emoțional al surplusului de greutate și despre cum putem slăbi pentru a avea o viață mai sănătoasă. Cristina, te rog frumos să ne împărtășești niște detalii despre tine și despre abordarea ta în nutriție. Numele meu este Mihalache Cristina Claudia, sunt absolventă a Masterului de Nutriție și Siguranță Alimentară din cadrul UMP Carol Davila din București și de peste 5 ani de zile lucrez în Centru de Nutriție și Dietetică Naturhaus Berceni, Piața Sobele, din București, evident. De mică mi-am dorit să ajut oamenii, de asta și am ales să studiez în domeniul sănătății, iar nutriția mi oferă această șansă. Prin intermediul nutriției am ajuns să ajut oamenii să-și redobândească sănătatea, să-i fac să se simtă bine din nou în corpul lor și să aibă din nou încredere în ei înșiși. Nutriția este, de fapt, unul dintre cei 5 stâlpi fundamentale ai sănătății, alături de exercițiu fizic, odihnă și relaxare, echilibru emoțional și igiena mentală, precum și mediul social și natural în care creștem și ne dezvoltăm. Exact. Din perspectiva unui specialist, te rog să ne explici de ce este atât de important modul în care ne hrănim. Modul în care ne hrănim, aș îndrăzni să spun că ne poate decide starea de sănătate pe care o să avem mâine. De exemplu, alegerile alimentare pe care le facem astăzi se vor reflecta în starea de sănătate sau de boală pe care o să avem mâine. Cu ajutorul unei alimentații sănătoase putem să prevenim o serie de afecțiuni sau chiar putem să ameliorăm simptomele unor patologii deja existente. Și, practic, dacă noi facem niște alegeri alimentare corecte, ne scriem viitorul, ca să spun așa. Ne scriem viitorul într-un mod mai sănătos. Exact, clar, clar. Așadar se spune pe bună dreptate că suntem ceea ce mâncăm. Exact. Corpul nostru este un mecanism extraordinar care, chiar dacă îl supunem de multe ori unor obiceiuri nesănătoase, el are o capacitate mare de a compensa până când nu mai are, când resursele se epuizează și atunci se instaurează starea de boală și, bineînțeles, putem da în dezechilibre de greutate. Tu mi-ai povestit că la centrul vostru vin foarte multe persoane care se confruntă în principal cu probleme de supraponderabilitate sau chiar obezitate. Care sunt cauzele obezității și ce probleme cauzează obezitatea? Deci, obezitatea este o afecțiune pe care o întâlnim destul de des în prezent, iar cauzele sunt multiple. Putem vorbi despre o alimentație defectuoasă, să avem o cantitate mare de calorii ingerată
și un efort fizic foarte slab, de persoane sedentare putem vorbi. Obezitatea poate fi cauzată de dezechilibre hormonale, de fondul genetic, de diverse tipuri de afecțiuni. Poate fi influențată și de o calitate slabă a somnului, de stres. Sunt foarte multe cauze ce pot determina apariția obezității, dar din punctul meu de vedere, principalul factor ce cauzează obezitatea este un aport caloric crescut și un efort fizic redus. Te-aș ruga acum să ne explici un pic ce înseamnă de fapt obezitatea. Cum definim o persoană ca fiind supraponderală sau obeză și care sunt criteriile utilizate pentru a face această distinție? Obezitatea este definită ca fiind o creștere exagerată a greutății corporale, cu aproximativ 25% față de greutatea normală și se caracterizează printr-un exces de grăsime în țesutul subcutanat și în jurul organelor interne. Un factor care ajută la diagnosticarea obezității este indicele de masă corporală. Acest IMC, cum îl numim noi nutriționiștii, se calculează printr-o formulă în care împărțim greutatea actuală la pătratul înălțimii. Și atunci, dacă avem o persoană care are un IMC mai mare de 25 de kilograme pe metru pătrat, atunci vorbim de o persoană supraponderală, iar dacă acest IMC este mai mare de 30 de kilograme pe metru pătrat, atunci persoana este deja considerată obeză. Și poate pentru că, așa cum sunt eu și își pot imagina foarte greu cifrele, aș dori să luăm un exemplu mai concret ca să putem înțelege cum funcționează această formulă. De exemplu, pentru mine, unde mă aflu eu cu acest coeficient? La o înălțime de 1,52 și 50 de kilograme. Care este IMC-ul meu? Hai să calculăm. Imediat calculăm și îți spun. Ai spus 50 de kilograme, da? Da. Deci avem 50 de kilograme împărțit la 2,31. IMC-ul tău este de 21,64 kg pe metru pătrat, atunci clar ești o persoană normoponderală. Așa. Cu toate că uneori simt cam 2 kg în plus. Dar da, este cumva confortant să știi că te afli într-o zonă în care nu neapărat că ne simțim normal, dar cel puțin ne simțim sănătos din punct de vedere al greutății. În ultima vreme mă mai uit din când în când pe social media și acum în vara asta mai mult sau mai des ca oricând, am observat diverse postări cu fotografii de pe plaje din anii 70, 80, 90 chiar, în care majoritatea oamenilor erau foarte silueți, erau subțiri. Cred că n-am văzut în nicio poză o persoană care să fie supraponderală măcar. Comparativ cu astăzi, dacă ne uităm, imaginea asta s-a schimbat puțin. Acum, nu sunt eu o foarte mare expertă, dar vizual așa, am impresia că media de greutate în general a oamenilor a crescut undeva pe la 10 kg. Nu știu, poate ce am dai dreptate sau mă contrazici, dar aș vrea să te întreb cum se explică această schimbare. Cum era alimentația cu 40 de ani și ce s-a schimbat între timp? Aș putea spune că totul s-a schimbat. Iar de contrazis nu te contrazic, o confirmă și cifrele. Față de anii 70, stilul de viață s-a schimbat complet. Dacă în urmă cu 50 de ani oamenii găteau acasă, mâncau alimente mult mai sănătoase, aveau o viață mult mai activă, iar erau mai fericiți, acum lucrurile s-au schimbat complet. Majoritatea oamenilor sunt sedentari, petrec ore în șir în fața telefonului, laptopului sau stând pe canapea, iar alimentele pe care le consumă sunt alimente procesate, alimente de tip fast food. Nu mai sunt la fel de fericiți, clar, stresul este din ce în ce mai prezent și ies din ce în ce mai puțin, nu se mai întâlnesc cu prietenii, iar toate aceste lucruri adunate clar influențează și greutatea. Iar în ceea ce privește partea de cifre, că spuneam mai devreme că nu te contrazic și cifrele ne spun că într-adevăr avem o creștere foarte mare în greutate,
Față de acum 50 de ani, avem de 10 ori mai multe persoane supraponderale sau obeze, iar în România, procentul în ceea ce privește partea de obezitate stă în felul următor. Avem undeva la 26,7% bărbați adulți care suferă de obezitate, iar femeile, procentul lor se încadrează undeva la 23,6%, dacă nu mă înșel. Oricum, peste 20, fa o medie undeva la 25%. În ceea ce privește țara ta adoptivă, Germania, am găsit un studiu realizat în perioada 2019-2020 de Institutul Robert Koch împreună cu Ministerul Sănătății. Acolo procentul de persoane care suferă de obezitate este undeva la 19%, dar avem foarte multe persoane supraponderale. Undeva la 60,5% din bărbați sunt supraponderali, iar femeile undeva la 46,6%. Deci sunt niște cifre foarte mari. De altfel, cum ai spus și tu mai devreme, nici nu avem nevoie de aceste cifre. E suficient să ieșim pe stradă ca să vedem cât de afectată este populația de obezitate. Iar, din păcate, lucrurile stau destul de rău și în ceea ce privește pe copii sau pe adolescenți. Și tocmai astăzi, poate nu chiar întâmplător, am văzut o știre conform căreia România este pe primul loc în ceea ce privește obezitatea infantilă din Europa. Așa că, din păcate, veștile nu sunt prea bune. Da, într-adevăr, astea sunt vești chiar triste. Pentru că copiii reprezintă viitorul și dacă îi pregătim de mici să fie obezi, atunci nu arată viitorul prea luminos, din păcate, da. Dar dacă totuși avem kilograme în plus, cum ne afectează aceste kilograme în plus viața în general? Obezitatea vine cu o serie de predispoziții la diverse afecțiuni, precum diabetul zaharat tip 2, diverse boli cardiovasculare, partea de somn este afectată foarte mult, poate apărea apneea, poate apărea steatoza hepatică, dar pe lângă seria asta de afecțiuni la care predispune obezitatea, vorbim în primul rând de o calitate a vieții mult mai scăzută. Adesea vin pacienți în cabinet care îmi spun că vor să slăbească pentru că nu mai pot face lucruri banale, precum să urce câteva trepte sau să se lege la șireturi fără să obosească. Și atunci calitatea vieții e mult scăzută și dorința de a slăbi, evident, este foarte mare pentru că își doresc să se simtă din nou bine în pielea lor și să facă lucruri mărunte care să nu le mai cauzeze disconfort. Da, în afară de aceste simptome de respirație mai dificilă și oboseală în momentul în care fac activități chiar și minime, care sunt simptomele care ne spun că mâncăm mult și nesănătos? Dacă poți să te gândești la câteva dintre ele, că diabet zaharat sau steatoză hepatică vine după o diagnoză la medic. Cum ar putea să realizeze cineva care are un surplus de greutate că, da, astea sunt semnele că mănâncă prea mult? Când facem greșeli, corpul ne atenționează și de noi depinde dacă știm să interpretăm semnalele trimise de el sau le ignorăm pur și simplu. Când avem o masă copioasă, de exemplu, când asociem greșit alimentele, atunci corpul ne transmite diverse semnale. Da? Ori avem o stare de disconfort abdominal, ori avem senzație de greață, ori chiar vărsături, ori senzație de prea plin. Și atunci ar trebui să ne punem un semn de întrebare. În primul rând, este afectată partea asta de sistem digestiv destul de mult. Da? Pentru că pot apărea o complicație precum constipația. Da? Sunt foarte multe persoane obeze care au probleme pe partea aceasta de tranzit pentru că nu au o alimentație echilibrată. Și presupun că este foarte important să dăm atenție corpului. Cum ai spus, ne dă semnale, chiar dacă sunt subtile, avem capacitatea să le observăm și eventual să nu luăm medicamente de digestie pentru că am mâncat prea mult, prea copios, ci să mâncăm niște porții mai mici eventual, ca să ne satisfacem și gustul, dar să ne simțim și bine după ce mâncăm.
Da, varianta cea mai ușoară este să te îndrepți către medicamente atunci când ai o masă copioasă. Pentru că la noi în țară reclamele fascinante la diverse medicamente, să nu fac totuși reclamă, în perioada sărbătorilor, da? Și atunci poți mânca oricât, că oricum există o soluție magică. Nu, din păcate, nu este de dorit să apelăm la soluțiile acestea magice, da. Cel mai bine este să gestionăm totul din alimentație, din modul în care ne hrănim. Corect. Însă aceste dezechilibre de greutate nu afectează doar starea fizică, ci are și un impact asupra stării mentale și emoționale a persoanei, nu-i așa? Așa este, într-adevăr. Și observăm de multe ori la persoanele care suferă de obezitate sau sunt supraponderale că se instalează o stare de nemulțumire, de frustrare, pentru că chiar și la un efort minim se simt oposite, nu mai au aer, nu mai pot să facă mișcarea respectivă. Și atunci se instaurează această nemulțumire sau scăderea încrederii în sine, dar poate combinată și cu critica și lipsa de empatie a celor din jur. Toate acestea pot contribui la apariția sau chiar agravarea unor dezechilibre emoționale dacă acestea au existat înainte. Și aici se creează inevitabil un cerc vicios în care problemele de greutate amplifică stresul și disconfortul emoțional, iar aceste emoții negative pot face și mai dificilă gestionarea greutății, deoarece încurajează mâncatul compulsiv, acesta fiind o strategie de obicei de compensare a stresului emoțional. Iară sunt de acord cu tine, nu te contrazic. Foarte mulți pacienți, spun din experiență proprie, mănâncă pe fond emoțional, mănâncă compulsiv, dar din păcate nu sunt conștienți de asta. Când au o problemă, preferă să se refugieze în mâncare decât să se confrunte cu acea problemă. Iarăși, poate nu întâmplător, am avut astăzi, în dimineața aceasta, o pacientă care mi-a mărturisit că a început să mănânce chipsuri pentru că a avut o discuție cu fiica ei. Și la final mi-a spus, nici măcar nu știu de ce am început să mănânc chipsuri, pentru că nici măcar nu mi-au plăcut, nu mi-au dat acea satisfacție pe care o căuta. Dar fiind foarte stresată, a preferat să mănânce chipsuri decât să se ducă să vorbească cu fiica ei și să rezolve conflictul. Și sunt astfel de pacienți zilnic care vin să-mi povestească diverse situații în care preferă să aleagă alimentele decât să rezolve problema sau să recunoască. Le este foarte dificil să recunoască că au anumite probleme emoționale. Și atunci, într-adevăr, mâncatul compulsiv pentru ei, din păcate, este o variantă. Alimentele de obicei calorice sunt cele care le dau satisfacția de moment, da? Cum ar fi chipsurile, dulciurile, înghețata, ciocolata. Toate aceste alimente ne oferă acel confort pe care îl caută. Exact. Și nu ne mai putem mira în aceste condiții că mulți dintre noi își caută refugiu în consumul de alimente nesănătoase. Cristina, cum îi poți ajuta voi la centru pe cei care decid să facă o schimbare pentru a-și recăpăta controlul asupra propriului corp și al obiceiurilor alimentare? Care sunt metodele și strategiile pe care le folosești pentru a-i sprijini în acest proces? Pacienții care vin la mine în centru beneficiază de un plan alimentar personalizat, de niște suplimente alimentare pe bază de fructe, plante, legume, pe care le recomand și le accelerează metabolismul, dar bineînțeles și mișcarea e destul de importantă în procesul acesta de slăbire. Planul alimentar pe care eu îl recomand se bazează pe dieta mediteraneană. Poate știți deja, dieta mediteraneană a fost aleasă timp de 7 ani consecutiv ca fiind cea mai bună dietă din lume. Este bazată pe un consum ridicat de legume, de fructe, de ulei de măsline, pește, fructe de mare, leguminoase și poate fi considerată și un secret pentru zonele albastre. Zonele albastre sunt zonele planetei unde oamenii ating cu ușurință vârsta de 100 de ani și chiar o și depășesc,
Și îți dau câteva exemple din Europa, da, clar, din zona mediteraneană. Sardinia, da, și este o insulă în Grecia, Icaria, la fel, care se bucură de persoane care ating vârsta de 100 de ani. Evident, stilul lor de viață este unul foarte relaxat, da? Se bucură de mare, da? Sunt într-o continuă vacanță, depun efort fizic zilnic, da? Fie că grădinăresc, fie că merg pe jos, fie că petrec ore în șir făcând agricultură sau petrec foarte mult timp alături de cei dragi, dar se și odihnesc. Știu să se bucure de viață și clar asta e un beneficiu pentru ei. Practic, cu puțin se pot bucura de o viață extraordinară în final. Exact. Care sunt primii pași pe care e nevoie să-i facem dacă dorim să scăpăm de kilogramele în plus? În primul rând, să renunțăm la o serie de alimente, cum ar fi alimentele procesate, alimentele de tip fast food, produsele de patiserie, dulciurile, băuturile carbogazoase, să limităm consumul de carne roșie, precum carnea de porc, carnea de miel, dar să ne și hidratăm foarte, foarte mult. Sunt foarte mulți oameni care uită de partea asta de hidratare și hidratarea nu se face conform principiului 2 litri de apă pe zi, care se tot promovează. Și hidratarea trebuie personalizată, ca să mă exprim așa. Așa. La fel, revin la formule. O să mă folosesc de o formulă simplă. Pentru o persoană sedentară sunt necesar undeva la 30 de mililitri de apă pe kilogram corp. Și o să mă folosesc de exemplu tău, tu având 50 de kilograme, la un calcul simplu să considerăm că e sedentară, deși tu nu ești, ar trebui să ajungem undeva la 1,5 litri de apă pe zi consumat. Cel puțin. Cel puțin, evident. Dacă depunem un efort fizic mai mare, crește și cantitatea de apă pe care trebuie să o consumăm și dacă sunt diversi factori care ne influențează temperatura, dacă traversăm noi acum iarăși o perioadă caniculară, evident trebuie să creștem și cantitatea de apă pe care o consumăm, da? Sigur. Și sportul, da. Nu neapărat sport, cât mișcare și măcar plimbări pe jos, măcar 30 de minute, să reușim zilnic să mergem pe jos, deja se văd îmbunătățiri. Deja ne crește rezistența, deja inima noastră este mai fericită pentru că îmbunătățim funcția cardiovasculară și psihic ne simțim mult mai ok. Și la stabilirea unei diete, ce factori iei în considerare? Sunt diversi factori pe care îi iau în considerare. La prima vizită eu realizez cu pacientul o anamneză, în urma căreia aflu cu ce se ocupă, dacă are un job solicitant, dacă lucrează în ture. De asemenea, pacientul este măsurat, este cântărit și de obicei când realizăm o dietă, luăm în calcul vârsta pe care pacientul o are, greutatea actuală, înălțimea și activitatea fizică depusă. Aceștia sunt principalii factori pe care îi iau în considerare. Dar se pot lua în considerare și diverse afecțiuni. Dacă pacientul suferă de hipertensiune, de exemplu, sau de sau hipotiroidie, atunci planul alimentar trebuie ajustat. Pentru că sunt anumite alimente pe care nu le poate consuma. Și cum spuneam mai devreme, totul trebuie personalizat în funcție de pacientul pe care l-am în fața mea. Și la ce se poate aștepta un pacient care decide să slăbească? Cum decurge un astfel de program? Programul se desfășoară pe mai multe luni. Depinde câte kilograme are de slăbit. Evident, dacă are un număr de kilograme mai mic, atunci programul se desfășoară într-un timp mai scurt. Dacă numărul de kilograme este mai mare, automat procesul va fi mai îndelungat. În momentul în care pacientul ajunge la greutatea dorită, apare și perioada de menținere, care de altfel e cea mai importantă, dar până atunci mă văd săptămânal cu pacientul și în urma consultației pacientul beneficiază de planul alimentar, de suplimente și de sfaturi privind alimentația pe care trebuie să o aibă săptămâna ce urmează să înceapă.
Și la planul alimentar vine și o broșură sau o cărticică cu rețete, adică dați și astfel de suport pacienților? Da, noi avem un site, Naturhaus Becen se numește, și acolo avem o secțiune de rețete și invităm pe pacienți, și nu doar pe pacienți, să-l acceseze și să se inspire când vor să gătească sănătos. Și de când activezi în acest domeniu, câți pacienți cu probleme de supraponderabilitate ai îndrumat, dacă ai numărat vreodată? Nu pot să-ți dau un număr exact. Eu lucrez în acest centru din ianuarie 2019, dar îți pot spune cu o aproximație. Undeva în jur de 300 de pacienți vin lunar la mine la cabine. Ok. Și cam câți dintre acești pacienți sunt destul de determinați și motivați să ducă programul până la capăt, să-și atingă țelul de greutate? Așa, procentual, iarăși, ne legăm de numere. Ne întoarcem iarăși la cifre. Da. Nu pot să spun un număr exact, dar cu aproximație, la fel, în jur de 60-70% dintre ei reușesc să își atingă greutatea obiectiv. Iar dacă vrei sau dacă vreți, puteți să intrați la fel pe blogul nostru, unde mai găsiți povești, cazuri de succes ale unor pacienți care deja și-au atins obiectivul și au ajuns în perioada de menținere. De altfel, în fiecare săptămână, și am observat că tu deja știi asta, noi postăm un panou cu persoanele care au slăbit cel mai mult în săptămâna precedentă, tocmai ca să motivăm și mai mulți pe ceilalți pacienți. Și cine este interesat poate să viziteze site-ul vostru sau pagina de Facebook. Și atunci se poate convinge de efectele pozitive ale unui astfel de program. Corect. Și așa vedem că motivația și determinarea sunt factori esențiali pentru pacienți în acest proces. În primul rând, atunci când se ia decizia de a intra într-un astfel de program, cât și pentru menținerea și munca de parcurs. Într-adevăr, ambiția este unul dintre secretele succesului, dacă vrei, în procesul acesta de slăbire. Pe parcursul întregului program de slăbire se invesc ocazii în care pacienții își pierd din motivație. Ce mai sfătui, dacă tot avem această discuție, să le spun în momentul în care mai au câteva kilograme de slăbit și nu mai au aceeași motivație, nu mai au aceeași ambiție ca la început. Interesant ar fi să revedeți care este motivația pentru care pacientul a venit la voi în centru, de ce a venit prima dată și ce s-a întâmplat între timp, care este diferența acum când pe ultima 100 de metri este gata să cedeze. Iar dacă pacientul reușește să își schimbe stilul de viață și nu doar să țină o dietă, adică să transforme dieta într-un stil de viață, eu cred că pierderea ultimilor kilograme se va produce în mod natural, adică nu mai trebuie să fie așa de atent la toate detaliile acelei diete, pentru că, de fapt, totul devine un mod de viață și când este un mod de viață nu mai o simțim ca o constrângere sau o limitare că trebuie să facem ceva sau să respectăm ceva. Iar dacă este vorba numai despre reaprinderea ambiției, după cum am spus, ar fi bine să ne uităm împreună cu pacientul la motivațiile inițiale, de ce și cum a stabilit la ce greutate dorește să ajungă, să vedem ce alte schimbări ar putea face, ce resurse interioare mai are nevoie să fie reaprinse și să-l încurajăm în continuu, bineînțeles, să celebrăm reușitele, pentru că asta face foarte bine la moral. Așa este, într-adevăr. De asemenea, când pacienții sunt în plin proces de slăbire, mai ales la început, apar diferite pofte, da? Acum fiind vară, majoritatea aleg înghețata, dar apare și sentimentul acela de vinovăție, din păcate.
La fel, ce mai sfătuiți să le spun celor care mănâncă o înghețată și se simt vinovați apoi? Mintea noastră ne joacă feste de obicei. În momentul în care știm că avem o interdicție, că nu avem voie să facem ceva, mintea noastră stă tot acolo. Și o soluție ca să prevenim cumva ce-mi doresc să mănânc înghețata aia, ar trebui să fie cumva ok. Pacientul nu are voie să mănânce înghețată, dar poate are voie să mănânce altceva care să îi satisfacă cumva acel gust de lămâie sau ciocolată, cum ar fi, să zicem, o ciocolată amară. Deci să-i dăm ceva în schimb, să-l refocusăm nu pe ce nu are voie, ci pe ce are voie să mănânce. Ăsta ar fi un aspect, iar al doilea aspect, consider că din când în când o gratificare face mult și la moral. O mică înghețată la sfârșitul unei săptămâni în care a reușit să respecte planul de dietă de la cap la coadă, așa ca o recompensă, o mică înghețată, dacă o face și în casă și cu mai puțin zahăr, este perfect. Și atunci omul practic știe, ok, toată săptămâna mă țin de treabă, mă țin de dietă, dar pot să mănânc totuși o înghețată la sfârșitul săptămânii. Sau ar mai fi o modalitate cu schimbarea perspectivei, în loc să spună în mintea lui, nu trebuie să mănânc înghețată sau nu am voie, poate să reformuleze și să spună, dacă vreau, aș putea să mănânc înghețată, că nu-mi interzice nimeni, dar aleg, eu decid să nu mănânc acea înghețată pentru că am un țel și ca să ajung la țelul ăla am nevoie să mă țin de această dietă. Corect. Cam astea ar fi niște metode așa succinte care ar putea ajuta oamenii, pacienții să treacă peste aceste pofte și peste sentimentul de vinovăție, pentru că la urmă urmei atunci când la finalul săptămânii mănâncă acea înghețată, știe că are voie și nu se mai simte vinovat că a mâncat. Corect, așa este. Interesantă abordare. Da, pentru că și sentimentul de vinovăție nu aduce decât presiune interioară și devine din ce în ce mai greu. Da, și poate chiar frustrant la un moment dat. Cum procedăm în momentul în care un adult sau un copil are probleme evidente cu greutatea, dar nu dorește să-și schimbe stilul de viață? Cum îl putem convinge? Cred că aici putem diferenția între adulți și tânări și copii. Pentru că, în general, copiii nu pot lua aceste decizii în mod conștient. Ei, de obicei, se supun deciziilor părinților. Și dacă un copil, nu știu, hai să zicem până la vârsta de 10 ani, suferă de supraponderabilitate sau obezitate, cei care pot lua decizia de schimbare a stilului de viață sunt părinții. Copiii învață de la părinți și ce văd la părinți aia fac și ei. Deci, degeaba părinții le-ar spune nu ai voie să mănânci aia sau aia altă, dacă copilul îi vede pe părinți mâncând acele lucruri, el nu vede niciun impediment pentru care nu ar mânca acele alimente. Vreau să spun că este foarte important ca părinții să înțeleagă acest aspect și, în primul rând, să-și schimbe ei stilul de viață. Și când vorbim despre adulți sau tineri, acolo este foarte important procesul de conștientizare. Pentru ce au nevoie de schimbarea stilului de viață? Pentru că, tot așa cum spuneam mai înainte, poate să vină cineva și să le spună trebuie să te schimbi, trebuie să faci asta, dar atâta vreme cât persoana nu înțelege necesitatea sau beneficiile acestei schimbări, este foarte greu să o implementeze. De-abia în momentul în care internalizează nevoia, da, și realizează că, într-adevăr, până acum eu am mâncat foarte nesănătos și am probleme de sănătate și totuși aș vrea să am o viață lungă și frumoasă, fără să stau tot timpul prin spitale și să iau medicamente, atunci poate să ajungă la realizarea, ok, trebuie să fac ceva, pentru că așa aleg eu și nu pentru că îmi impune cineva din exterior. Da, trebuie să fie propria dorință, nu dorința celor apropiați.
Exact. Deci succint ar fi, în cazul copiilor, este necesar ca părinții să-și schimbe stilul de viață și să influențeze prin aceasta pozitiv pe copii, iar la pacienții adulți și tineri au nevoie să le fie explicat sau să ajungă cumva la autoconvingerea necesității schimbării. Din păcate, Cristina, ne apropiem încet de finalul discuției și aș dori să nu încheiem înainte de a discuta un pic și despre aspectul financiar al programului de slăbire de la centrul vostru. La ce costuri se pot aștepta cei care doresc să se înscrie în programul vostru? Prețurile sunt decente, asta pot să spun. Cei care doresc mai multe informații legate de asta ne pot apela la numărul de telefon. Probabil că o să lași tu la sfârșitul clipulețului. Da? Toate detaliile. Exact. Și acolo vor găsi toate informațiile. Asistenta mea o să le răspundă cu mare drag. Îți mulțumesc, dragă Cristina, din suflet pentru această discuție fascinantă și pentru informațiile valoroase pe care ni le-ai împărtășit. Ce mesaj final ai avea pentru cei care ne urmăresc acum? Și eu îți mulțumesc, Diana. Mi-a făcut o reală plăcere să avem această discuție și sper ca această conversație pe care am avut-o să fie de folos multora dintre cei care ne urmăresc și dacă au nevoie de ajutorul meu, îi aștept cu mare drag. Sper să fie ca un semnal de alarmă și să îi facem pe cât mai mulți oameni să se trezească la realitate și să conștientizeze faptul că este nevoie să facă o schimbare în viața lor dacă au probleme cu greutatea sau și cu sănătatea până la urmă. Și cu sănătatea, pentru că la centrul vostru nu vă ocupați doar de persoanele supraponderale sau cu obezitate, dar și cu oricine care dorește să își îmbunătățească stilul de viață. Exact. Să fie și mai sănătoși. De ce nu? Corect. Ne oprim aici, Cristina, îți mulțumesc foarte mult. Sunt convinsă că noi ne vom mai întâlni pentru a explora și alte aspecte legate de nutriție și stilul de viață sănătos. Și îți doresc în continuare mult succes și da, de-abia aștept să ne întâlnim din nou pe acest subiect. Eu îți mulțumesc frumos, Diana, și îți mulțumesc pentru sfaturile pe care mi le-ai dat. Și aștept cu nerăbdare să ne revedem. Sigur. Iar dumneavoastră, cei care ne urmăriți, dacă aveți întrebări și doriți detalii legate de tema discutată astăzi sau simțiți că sunteți pregătiți să faceți o schimbare în viața voastră, puteți lua legătura cu Naturhaus și Cristina Mihalache pentru aspectele legate de nutriție, dietă și programele de slăbire. Sau cu Holistic Coaching, recte eu, pentru suport și îndrumare pe partea emoțională și dezvoltare personală. Suntem aici pentru a vă susține în fiecare pas al călătoriei voastre către un stil de viață mai sănătos. La finalul acestei înregistrări veți găsi toate detaliile de contact necesare. Vă mulțumesc din suflet că ne-ați urmărit și vă invit să ne reîntâlnim peste 4 săptămâni la următoarea discuție. Invitata mea va fi Melania Caritor, profesoară pentru învățământul primar, scriitoare de cărți pentru copii și trainer de scriere creativă. Vom discuta în principal despre importanța creativității în dezvoltarea copiilor și cum putem încuraja această trăsătură esențială pentru a ajuta să se dezvolte armonios din punct de vedere psihoemoțional și să fie pregătiți pentru viață. Deci, să ne vedem bine!